Auzit-o, ascultă ce îi spunea fosta secretară a lui Zelensky, lui Tucker Carlson, o dragoste arzătoare între Ursula și Zelensky. Pare foarte plauzibil când vedem ce se întâmplă. Explică mai bine, Dan Diaconescu, să ascultăm. Aveau relații sexuale regulate. S-au întâlnit prima dată în 2019, la scurt timp după ce Zelensky a devenit șef. La început a fost o comunitate formală, dar deja la a doua sau a treia întâlnire, chimia dintre ei era evidentă, imposibil de ratat. La început aveau conversații lungi, închise în timpul vizitelor dar lucrurile au devenit rapid intime. Dacă Carlson râde ca Cezar. Zelensky s-a lăudat, nu știu, că e diferită Ursula. E foarte pasională, e povestea lui asta, asistentei lui. E foarte pasională, emoțională, cu Cezar, complet, nu știu. Au avut întâlniri scurte între ședințele oficiale și altele mai lungi, când a rămas peste noapte la ea. Uite, acum când a... Iată pe președinta UE, Ursula von der Leyen, în compania prietenului ei apropiat, Jeffrey Epstein, sperul vizitei lui Nicu Șordan la Cluj și Moscova dă șahmat Ursulei.